Есть. Є, Merci. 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 Ам, так. Voi încă vedeți screen-ul meu, da? Da. Ok. Noi trebuie să discutăm astăzi despre arcs, quarks și docstring. Ideea este că în majoritatea de cazuri, când noi lucrăm cu funcții, noi vrem să specificăm ce operațiuni sunt făcute acolo, ca să scriem comentarii. Am în vedere că noi putem să scriem comentarii după cum a fost demonstrat la lecții precedente. Asta este făcut destul de ușor, dar cineva din voi a folosit cândva VS Code sau alte careva IDE-uri? Da. Atunci voi știți că când voi scrieți careva funcție, poate să apară o sugestiune referitor la ce face această funcție, care sunt argumente care noi putem să scriem acolo și ce noi exact trebuie să facem cu această funcție sau chiar cu clasă. Tot asta Da. este făcut prin docstring. Docstring asta este ca un fel de hint și specificație pentru IDE-uri, pentru careva pentru, cum să spun corect, execution environment, ca să dea sugestiuni referitor la ce e posibil de făcut prin această funcție și asta este ca un hint pentru programator, pentru că tare multă informație de la docstring-uri noi putem să vedem și în, în repozitorii oficiale, careva documentație oficială de careva librării. Dar arcs și quarks sunt deja structuri cum noi putem să transmitem parametri la funcție. Voi ați văzut cum noi putem să transmitem parametri la o funcție în lecția precedentă? Da, am văzut. Amu, voi puteți să gândiți la așa un scenariu. În toate cazurile care au fost demonstrate, noi avem careva număr limitat de parametri care noi putem să transmitem prin aceste funcții. Dar ce o să fie dacă noi nu știm exact ce număr de parametri noi o să avem acolo? Sau noi chiar nu știm structura de parametri care o să fie transmisă. Nu știm cu ce o să lucrează acest algoritm, cu ce o să lucrează această funcție. Și în acest caz, noi trebuie să lucrăm cu arcs și quarks, care ne dă posibilitatea ca nu să fim limitați în lucrare cu parametri, ca nu să avem această limită de câte parametri noi trebuie să procesăm. Voi puteți să evadați această limită artificial dacă voi să lucrați cu liste. Voi știți deja despre liste în Python? Da, știm. Atunci voi puteți să transmiteți ca un fel de argument careva listă și să transmiteți parametri prin această listă. Dar arcs și quarks sunt deja optimizate și făcute ca să nu petreceți timpul la procesare de listă, cum să structurați această procesare de listă și etc. Da. List. Dacă am văzut că în chat cineva a scris că este nevoie de reamintit în scurt. Asta este ca un fel de... Am o să scriu... Am eu să fac... Eu cred că pot să fac așa. Am o să arăt ce înseamnă listă. Careva listă, asta este un array de valori care pot să fie numerice sau asta poate să fie listă de stringuri sau de alte obiecte. Lista este ca o secvență de valori care noi putem să păstrăm în memorie și această secvență nu este limitată în cazul de Python cu ce valori noi putem să păstrăm în această listă. Asta înseamnă că noi putem să păstrăm acolo și numere, și obiecte, și stringuri, și
floats și alte obiecte sau primitive despre care noi putem să gândim. Și list este foarte powerful tool care putem să folosim în Python, fiindcă el este realizat ca să fie cât mai rapid și eficient și deja în lecții, după cum eu știu, următoare, o să fie discutat și despre careva hidden features care sunt ascunse în listele, fiindcă la surfață ei arată destul de simplu. Dar deja când voi treceți la deep dive, voi puteți să vedeți că acolo sunt tare multe momente interesante în realizare. Dar dacă simplu, asta sunt secvențe de valori. Sper că amui este mai clar. Dacă aveți întrebări, puteți să le dați chiar acum. Presupun că nu sunt întrebări. Asta înseamnă că noi putem să trecem acum la arcs și quarks. În acest caz care este demonstrat chiar pe slide, noi putem să vedem arcs. Primul caz de arcs. În majoritatea de cazuri când voi faceți careva sumă de valori, voi puteți să vedeți că acolo sunt două argumente, first value și second value. Dar aici noi presupunem că noi nu vrem să facem sumă de numai două valori. Dar ce dacă noi vrem să facem sumă de 3, 4, 5 valori și etc. Atunci noi putem să specificăm această valoare integers cu o stiluță. Această stiluță înseamnă că asta este o secvență nelimitată după lungime care noi avem nevoie să procesăm. Și dacă noi trecem la body de funcții, atunci noi putem să vedem cum noi facem această sumă. Noi inițializăm o variabilă result și facem assignment de value 0. Noi așteptăm că de la început rezultatul trebuie să fie 0. Și după asta, noi prin for loop iterăm prin fiecare valoare de această secvență integers. Fiindcă, încă o dată, această stiluță înseamnă că noi transmitem lista de valori care nu este limitată după mărime. Și noi facem sumare. Noi adăugăm la rezultat de fiecare dată x, care este luat de la integers. Și după asta noi returnăm rezultatul care noi am, după toate aceste rezultatele de sumă. Și ce o să fie printat dacă noi o să facem call la print mai sum 1, 2 și 3? Cineva poate să dea răspuns? 6. Da, exact. Fiindcă noi am trecut prin toate trei valori și noi am făcut sumarea de toate trei valori. Și momentul cel mai important despre arcs este că noi putem să facem sumarizarea de orice număr de valori care noi vrem. Asta poate să fie 2 valori, 3 valori, 5, 6, etc. Orice număr de valori care noi considerăm că o să fie nice. Amu, voi aveți careva întrebări referitor la arcs? Presupun că tot Nu, e... e totul clar. Ok. Atunci eu presupun că la toți e clar. Stați, pe scurt, arcs se pun atunci când este o mărime, deci este o listă care nu este definită, gen de numere, adică este infinită? Sau cum? Încă o dată când... Stai. Amu, eu să formulez. Arcs este, cum să vă spun mai exact, hai să începem de la zero. Voi nu știți exact ce număr de parametri voi trebuie să trimiteți la o funcție. Voi nu știți. Voi puteți să aveți acolo 1, 2, 3, 5 parametri, numărul nelimitat de parametri. Și când voi plasați această stiluță la parametru, asta înseamnă că asta este arcs. Că noi avem numărul nelimitat de parametri care noi putem să trimitem la această funcție. Și voi puteți să imaginați pentru simplicitate că asta înseamnă că acolo este lista
de valori care nu este limitată pentru acceptare. Că voi o să trimiteți careva listă de valori care nu este limitată după lungime. Am mai clar? Da, acum am înțeles, mulțumesc. Ok. Dacă încă sunt careva întrebări, puteți adresați. Duminică bună. Eu aș avea o întrebare, însă este una tehnică. Ok. Încerc să am scris codul funcției MySum în VS Code, însă îmi dă un syntax error și nu înțeleg de ce. Puteți să arătați? Da, sigur. Share screen, da? Cred că da. Eu am să stopez demonstrarea mea. Dacă așteptați puțin. Pu. Nu înțeleg cum pot să stopez. Так. Так. Amu, eu cred că... Da. Puteți să încercați să includeți demonstrarea acum, Da? fiindcă Ce să am dat fac? acces. Să începeți translarea de ecran, ca să văd ce este Ok. acolo, fiindcă mi se pare că eu am dat acces, dar nu văd cum să stopeze al lumea. E ok? Se vede ceva? Так. Haideți să o lăsăm pe final, când terminăm cu lecția, ca să nu îi ținem și pe ceilalți. E ok așa? Sunteți pe mod, domn profesor. Sorry. Da, eu cred că e ok. Sorry, a fost careva eroare la Zoom. Nu știu de ce. Putem să venim deja la sfârșitul lecției, ca să Exact. discutăm... Da, ok. Mersi mult. Cu plăcere. Sorry că nu știu așa de bine Zoom, că n-am avut experiență. Eu am lucrat mai mult cu Google Meet și etc. Din cauza asta n-am experiență. Ok, sunt careva întrebări încă referitor la ARCS și Quarks. Ok. Am o întrebare. Da. ARCS o steluță, Quarks două steluțe. Efectul e același sau este diferență de procesare mai departe? O să fie diferență. Eu chiar o să vă arăt care este diferența, fiindcă eu pot să fac un spoiler referitor la cum asta lucrează, dar eu presupun că o să fie mai bun dacă o să trecem secvențial prin... Ok, înseamnă că am mers eu prea repede. Venim când o să fie timpul. Nu, tot e ok. Am în vedere că este o mică diferență și asta diferență se referă mai mult la accesare, ca un spoiler. Cum voi accesați prin aceste valori care voi transmiteți. ARCS este transmis ca un fel de listă de valori care nu este limitată după lungime. Deja Quarks puțin altfel. Și noi o să discutăm despre asta. Da, ok, mergem mai departe. Ok. Și am referitor la docstring. Docstring deja este ca un fel de comentariu care voi trebuie să scrieți deja după ce voi ați inițializat denumire de o funcție și voi ați scris parametri care trebuie să fie acolo. În cazul nostru, cum noi lucrăm cu docstring? Docstring nu este standardizat după cum el trebuie să fie arătat. Asta înseamnă că voi sunteți liberi să scrieți tot ce voi vreți în mod care este, după opinia voastră, confortabil pentru ca să fie accesat ca o sugestiune de la IDE, ca să fie demonstrată la programator ca un hint ce este făcut prin această funcție și etc.
Ca să înțelegem cum arată structurizarea de docstring care este considerată ca un ton bun, noi putem să trecem prin docstring de register student. Aici noi facem inițializare de funcție prin def register student și înăuntru noi specificăm 3 parametri. Asta sunt name, birthdate și grades. Și noi putem să trecem prin cod care este arătat aici. Noi amu ignorăm docstring și după asta o să analizăm cum noi să scriem docstring. Pe prima linie de cod, noi putem să vedem că noi asignăm birthdate, valoare de standardizăm prin datetime, la un standard, unde noi specificăm acest birthdate după standard year, month și day. Sau asta o să fie anul, lună și zi de o lună. Noi standardizăm ca să fie mai citibil pentru persoană care o să folosească acest cod în viitor. Al doilea aspect este că noi specificăm ziua de astăzi, today, prin datetime now. Datetime now returnează o valoare de zi care este astăzi, când noi îmi facem call. Și după asta noi calculăm care este vârsta de persoană pentru care noi facem înregistrare. Și cum noi găsim această diferență? În primul rând, noi trebuie să minusăm valoarea de anul care este astăzi, să facem minus cu valoare când persoana a fost născută. Asta înseamnă că dacă astăzi este anul 2024, dar persoana a fost născută în 1997, noi facem minus. Noi facem 2024 minus 1997. Și asta o să fie deja 27 de ani. 27 de ani. Și este încă un moment. Dar ce o să fie dacă persoana are ziua de naștere în noiembrie, care, haidem să luăm ca un exemplu 3 noiembrie, dar astăzi noi avem numai 24 aprilie. Asta înseamnă că persoana încă nu are 27 de ani și noi trebuie să considerăm asta. Și noi incluem un minus la care noi facem verificare de if, acest hidden if. Cum noi luăm pe acest if? Noi comparăm luna și ziua de astăzi cu luna și ziua care este ziua de naștere de o persoană. Și dacă ziua de astăzi este mai mică decât ziua de naștere de persoană, atunci asta înseamnă că încă noi n-am nimerit la ziua de naștere de persoană și noi nu putem să considerăm ca să adăugăm încă un an de vârstă pentru această persoană. Dar dacă noi deja am trecut prin această valoare, atunci noi trebuie să adăugăm încă un an la vârsta de persoană. Aici tot e clar? Da, e clar. Încă o dată. Da, este clar. Ok. Și după asta noi calculăm average grade. Asta este luat ca suma de grades care persoana a primit și este divizată la lungime. Câte grades această persoană a avut. Și noi printăm informație. Noi specificăm că noi am înregistrat o persoană cu acei nume și prenume, cu vârstă și cu average grade care noi am calculat. Și aici deja se începe lucrul vostru când voi lucrați cu docstring. Voi vreți să lăsați hinturi la persoană care o să folosească acest cod în viitor. Și noi specificăm exact ce este făcut prin această funcție. Noi scriem în engleză că we register a student in the database with their name, age and average grade. Sau noi înregistrăm o persoană cu nume, prenume, vârstă și notă medie. Și după asta noi trebuie de fiecare dată să specificăm parametri care noi așteptăm acolo.
În cazul nostru, noi avem 3 parametri: name, birthdate și grades. Și aici, noi trebuie să specificăm 3 momente importante referitor la fiecare parametru. În primul rând, nume de parametru. Cum noi am numit acest parametru? Al doilea este tip de valoare care noi așteptăm ca să fie transmis prin acest parametru. Fiindcă aici noi n-am specificat ce tip de valoare noi așteptăm. Dar după cod voi puteți să vedeți că noi așteptăm că aici, la fieldul name, trebuie să fie string. Din această cauză, noi trebuie să specificăm că name la noi trebuie să fie string. Și noi trebuie să dăm un hint la programator ce este reprezentat prin această valoare. În cazul nostru, asta este nume și prenume de student. Voi amu puteți să gândiți, dar de ce noi trebuie să facem asta? Fiindcă este evident că asta este name. Și asta este evident numai în cazuri de programe așa de simple, dar deja când voi lucrați după exemplu cu careva valori matematice, acolo denumirea de variabilă poate să fie nu așa de clară pentru programator și ca el să înțelege ce voi faceți cu acest parametru, voi descrieți ce face acest parametru sau ce el conține. După asta, noi avem birthdate. În cazul nostru, birthdate, tot specificăm prin string. Și, încă o dată, specificăm ce noi reprezentăm prin această valoare. Și aici este chiar și descris cum noi trebuie să reprezentăm acest string. Acolo se descrie că noi așteptăm că avem format anul, după asta lună și după asta zi. Și este ideea că noi am lăsat un hint la programator, că noi putem să transmitem nu orice format de date time, dar numai un format specific, ca poate să fie procesat de programă. Și deja al treilea parametru, asta e grades. Acolo poate să fie sau listă de valori sau int, un simplu integer. Și aici noi specificăm că asta este lista de note pentru acest student. Și deja aici noi am specificat pentru programator un hint, că noi putem să dăm sau deja nota specificată, singură notă, sau putem să dăm lista de valori din care noi să calculăm nota medie. Și deja folosind acest hint de la început, care se descrie ce face această funcție, și prin această listă de parametri, noi am descris practic tot ce este necesar pentru înțelegerea generală de o funcție. Aici tot este clar? Da, clar. Ok. Asta este considerat ca structură de bază pentru docstring. Asta este ceva tip de minim ce voi trebuie să scrieți în docstring ca să dați hinturi pentru programator. Dar încă voi trebuie să specificați informații și în mijloc. De ce? Informația în mijloc, asta poate să fie un fel de clarificare mai exactă ce este făcut prin această programă. Am în vedere că acest hint de la început, asta este general hint. El nu accentează la cum noi facem calculare de notă medie sau cum noi înregistrăm pe această persoană în bază de date. Asta nu este specificat în descriere generală. Noi descriem asta deja la second level, la nivel mai adânc, unde trebuie să trece numai programator care vrea să înțelege mai exact cum asta lucrează. Numai dacă el are careva probleme cu această funcție sau el vrea să schimbe ceva în funcție. Numai în acest caz. Și aici voi specificați puțin mai adânc ce voi faceți în funcție. Și ca ultimul nivel, voi puteți să specificați example usage. Asta sunt câteva exemple de cum funcția lucrează. Cum voi puteți să faceți chemare de funcții și ce voi puteți să transmiteți pentru această funcție. În cazul nostru,
Noi putem să vedem că aici este register student și noi specificăm nume și prenume de o persoană într-un singur string, după care merge string de birth date după acest format, când avem anul, lună și zi. Și al treilea parametru, voi puteți să vedeți că acolo este lista de integere și acolo este specificat valori 80, 90, 85 și 92. Și prin aceste note o să fie calculată nota medie. Și acolo noi putem să vedem că persoana a dat chiar și exemplu ce o să fie arătat ca output. Noi vedem că acolo o să fie scris registering John Doe, age 12, average grade 86 și 75 în bază de date. Aici aveți careva întrebări? Nu, totul e clar. Ok. Specificarea de docstring voi trebuie să faceți după folosire de 3 bracketuri, 3 double brackets. Asta este deschidere de docstring și asta este închidere de docstring. Și voi specificați acest docstring exact după ce voi ați inițializat funcția, după ce voi ați scris denumire de funcție și parametri care sunt acolo. Și, încă o dată, voi trebuie să considerați două niveluri de informație ca minim. Asta este descriere generală și după asta parametri. După asta, ca nivelul a treia, dacă voi vreți, asta e deja e opțional, voi descrieți mai adânc ce este făcut în funcție și ca ultimul layer, voi trebuie să specificați câteva exemple. Asta e dacă voi vreți ca să fie complet clar ce voi faceți prin funcția dumneavoastră. Și asta o să fie tare nice pentru folosire în viitor. Tot este clar sau aveți careva întrebări? Totul e clar. Ok. Acum noi trebuie să decompozăm câteva exemple de cod prin care noi o să vedem și cum noi putem să folosim și docstring, cum noi putem să folosim args și chiar acolo noi o să specificăm care este diferența cu quarks, despre care a întrebat o persoană referitor la cum lucrează. După cum am înțeles, toate aceste resurse o să fie transmise la voi ca voi să aveți acces și ca să lucrați cu ele. Так. Eu sper că screen-ul meu este vizibil. Chiar nu. Voi vedeți. Da. se vede. Ok. Am încă o dată. Noi putem să dăm args. Asta este ca un fel de specificație de listă de argumente, dar noi nu știm limită. Noi nu vrem să definim o limită de câte numere noi putem să trimitem acolo sau câte argumente noi vrem să trimitem acolo. În cazul nostru, noi specificăm args prin această steluță. Această steluță înseamnă că asta este definiție de args. Și după asta, noi putem să dăm call la această funcție de sumare și o să primim ca răspuns 30 pentru 3 valori 5, 10 și 15. Dar care este diferența cu quarks? Args, asta este încă o dată ca o fel de listă. Dar ce dacă voi vreți să lucrați nu cu listă, dar deja cu o structură mai complicată de valori? Voi ați văzut dicționarii în Python? Dicts. Da. Ok. Atunci voi știți cum arată dict în Python. Și voi puteți să considerați cazul când voi nu vreți să transmiteți dict,
Dar voi știți că voi să transmiteți careva informație structurizată de tip key și value. Dar voi nu știți asta, voi nu știți asta de la început. Voi știți că voi puteți să transmiteți asta. Și în acest caz, voi faceți chemare la Quarks. Quarks, asta deja este transmitere de argumente de tip key și value. Este posibil de trimit și dicționar pentru așa funcție unde este specificat Quarks. Dar ideea este că voi deja o să aveți structura de parametri, unde voi o să accesați valori folosind aceste chei care voi o să aveți ca parametri. În caz de descriere obiect, funcția care este specificată aici, noi putem să vedem că avem nu una, dar două steluțe. Asta și este diferența între args și quarks. Args cu o singură steluță, quarks cu doi. Și când noi o să facem chemare la for loop, noi o să vedem că dacă noi o să iterăm prin acest quarks, noi putem să iterăm prin el exact cum noi iterăm prin dict. Noi facem call la items și noi o să facem iterare prin key și valori. Și deja dacă noi o să arătăm, dacă noi o să facem print, atunci noi o să avem chemare de cheie și valoare. Cheie și valoare. Și ca un exemplu, dacă voi o să executați acest cod, voi o să chemați în Python, voi o să vedeți că noi avem aici 3 componente, 3 key value pairs. Avem culoare, greutate și formă. Și valoare albastru, 20 de kilograme și rotund respectiv. Și când voi o să chemați această funcție, asta o să fie output care voi o să primiți. El o să vede ca cheie culoare și albastru ca valoare, greutate ca cheie și 20 de kilograme ca valoare. Și încă o dată, formă ca cheie și rotund ca valoare. Aveți aici careva întrebări? Nu, totul e clar. Ok. O să vă dau așa o întrebare. Voi chiar, dar nu ca o întrebare, dar ca un fel de clarificare. Voi puteți să gândiți chiar acum. Ok, în cazul de listă nedefinită, după limită, eu înțeleg că noi putem să sumarizăm și 2, și 3 valori, și 4, și etc. Cazul când noi folosim args este mai clar și mai evident pentru procesare și pentru înțelegere. Dar pentru ce noi putem să avem nevoie de trimitere de quarks? Nu de listă de valori, dar deja de careva dicționar de valori. Asta este puțin mai complicat și netransparent comparativ cu args. Dar eu presupun că mulți din voi știu ceva din geometrie și voi puteți să reamintiți că formule pentru calculare de, după exemplu, area. Pentru calculare de area, cum este numit mai exact în română, eu nu țin minte exact. Aria. Tot se numește area? Ok. Ok. Când voi vreți să calculați area, independență de la ce figură geometrică voi o să trimiteți, acolo o să diferă și formula care o să fie folosită. Și folosind acest concept de quarks, voi puteți să specificați ce valori voi trimiteți, chiar după key value pair. Dacă voi o să vedeți că voi aveți radius, atunci asta înseamnă că voi trimiteți un circle care poate să fie calculat cu area prin pi r squared. Sau voi puteți să specificați că voi aveți, nu știu, o lungime
putem să spunem înălțimi și lungime și deja prin aceasta noi putem să calculăm area de formă geometrică care noi am trimis. Prin aceste key value pairs noi putem să dăm hinturi la ce formulă pentru calcularea de area noi putem să folosim și asta este ca un exemplu unde noi putem să folosim quarks. Sunt și alte cazuri, dar asta este ca un exemplu. Aveți careva întrebări la partea asta? Nu, tot e clar. Ok. Amu noi putem să trecem la un moment destul de interesant referitor la docstrings. Aici noi avem un caz când noi avem docstring tare structurizat. El este nu așa de adânc cum noi am văzut în primul caz, când noi am avut acolo și descriere mai detaliată și exemplu cum noi putem să folosim, dar noi aici putem să vedem tot ce se referă la împărțire. O singură operație de împărțire. La împărțire noi nu putem să dăm arcs, numai din cauza că noi nu putem să facem diviziune prin 3 sau 4 numere. Din această cauză avem aici numai două numere, A și B. Și este specificat când aici noi facem împărțire de două valori numerice. Și noi specificăm parametri care noi putem să transmitem acolo. Noi putem să transmitem A, care este careva număr. Dar noi trebuie să specificăm că acolo poate să fie transmis și int și float. De cauza că în unele cazuri, în unele funcții, poate să fie considerat numai int sau numai float. Noi specificăm că noi așteptăm orice valoare numerică, orice. Și B, tot orice număr care noi vrem putem să transmitem, dar noi specificăm și rolul. Ce rol în împărțire se joacă A și B. În cazul A, asta este numărătorul, dar în cazul B, asta e numitorul. Ca să fim mai transparent la programator, ce înseamnă A și B. Și noi specificăm ce o să fie returnat de această funcție. După cum noi ținem minte, funcția, după ce ea a făcut tot lucru, are posibilitatea de a transmite înapoi valori care noi vrem să primim. În cazul de împărțire, noi putem să trimitem rezultat de împărțire. Și noi specificăm că asta o să fie careva float. În cazul nostru, noi specificăm float, fiindcă în majoritate de cazuri, când noi facem divizarea, asta o să fie float în rezultat. Dar noi trebuie să considerăm un caz. Noi nu putem să facem divizarea pe 0, fiindcă nu o să fie procesat, o să fie trimisă eroare. Și noi trebuie să specificăm asta prin raise. Asta se dă un hint la programator că în caz tare specific și special, noi putem să primim o eroare. Și asta este ca un hint pentru de ce noi putem să primim eroare și ce o să înseamnă această eroare. În cazul nostru, noi specificăm că asta e zero division error și deja asta e un mare hint referitor la de ce a fost primită eroare. Și noi specificăm că valoarea B este 0, fiindcă noi nu putem să avem numitorul de 0 din cauza că divizarea nu o să fie făcută. Și în majoritate de cazuri, asta este deja un hint al meu la dumneavoastră, dacă voi vedeți careva eroare, careva exception, voi nu trebuie să panicați, dar trebuie să uitați mai atent la cum este formulată această eroare. Din cauza că formularea de eroare, în majoritate de cazuri, este un mare hint de ce programul nu lucrează. Și chiar în cazul acesta noi putem să vedem că el chiar a specificat că asta e zero division, că asta e divizare la 0. Și deja din asta putem să facem careva sugestiuni de ce noi am primit eroare. Și când noi uităm în function body, noi putem să vedem că
noi avem aici o condiție specifică, dacă B este egal cu 0. Și noi facem chemare manuală de eroare. Voi ați avut această specificație în lecții precedente despre race și erori? Nu deocamdată. Este așa un keyword în Python care se numește race. Race înseamnă că noi manual facem chemare la eroare. Voi puteți să gândiți pentru ce. În caz dacă noi avem un scenariu când programa se trece la scenariu care n-a fost considerat după designul nostru și noi știm preventiv că asta o să trece la o eroare mai mare, la o problemă mai mare sau la o problemă care o să fie cu mult mai complicat de înțeles și analizat. Și în cazul ăsta noi deja facem preventiv chemare de eroare, din cauza că noi nu putem să facem divizare la 0. Asta noi facem chemare manuală de o eroare. Dar zero division error, asta este una din erori care este deja înăuntru în Python. Acolo sunt multe deja pregătite erori pentru informare de programator, ce exact n-a trecut corect. Dar deja mai adânc, asta o să fie analizat și specificat în lecția următoare. Dacă vreți, puteți să dați întrebări referitor la race și erori, dacă vreți. Știu că mai este un fel de sintaxă, try la, except la, else Da. nu știu ce. Da. E același lucru ca și raise? Adică nu știu, putem să evităm try? O să-mi explic minimal, fiindcă eu presupun că asta trebuie să fie în lecția următoare. Dar voi aveți dreptate că sunt try, catch, blocuri. Ce înseamnă try, catch? Voi știți deja despre condiții if. Și voi puteți să considerați try, catch ca if I meet an error. Try înseamnă că el o să încearcă executare de un cod care este înăuntru de acest try block. Voi aveți try, eu am o să vizualizez asta prin, încă o dată, asta o să fie cu mult mai ușor pentru explicare. Putem să imaginăm că noi avem aici un try și, nu știu, ca un fel de funcție, noi avem result. Deci ar fi ceva de genul try A supra B, A împărțit la B, except Aici, zero asta este division ca un error. exemplu. Aici este ca un exemplu. Eu am o să vă arăt mai în detalii. Noi facem chemare la try. Try este ca un fel de keyword care înseamnă că amu o să începe un bloc care eu nu știu dacă o să lucrează, dar eu sper că el o să lucrează. Tu trebuie să faci executare de acest cod care o să fie înăuntru de acest bloc. Și în cazul nostru, noi avem numai o singură linie de cod. El trebuie să face print la un string, unde noi vedem result și rezultat de divizare de 1 la 0. Dar aici noi încă putem să specificăm catch. Catch. Și cum a fost specificat în cazul aici, zero division error. Sorry, dar noi nu vedem exemplu. Nu vedeți? Nu. E posibil că ați făcut share doar la o fereastră. Ok. Amu să încerc încă o dată, straniu. Ok. Amu vedeți? Da. Ok.
Ok. Uh, am să explic încă o dată. Da. Și cum asta o să lucrează? Noi o să avem un try keyword care o să înseamnă că noi aici începem secție de cod care noi încercăm pentru executare. Noi considerăm că acolo poate să fie careva eroare ascunsă, care noi nu știm, dar noi considerăm că acolo poate să fie careva eroare. Și înăuntru, în acest caz, noi avem numai o singură funcție. Print result de divizare 1 la 0. Și în caz, dacă totul să fie ok, el numai o să printează această informație, result și rezultatul de divizare și asta e tot. Dar, în acest caz, noi avem divizare de 1 la 0 și deja după cum noi știm, nu este posibil de făcut divizare la 0 și chiar este făcut o specificație că noi avem 0 division error. Și ce o să fie în acest caz? Noi specificăm catch block. Ideea de catch block este că noi știm preventiv ce eroare poate să apară, ce eroare poate să fie. Și noi chiar putem să scriem un scenariu ca să procesăm această eroare. Și aici noi avem două oportunități. Prima oportunitate, noi informăm programator că noi avem aici careva eroare. Dar noi nu stopăm executarea de programe în acest caz. Noi continuăm. Noi numai specificăm și informăm că această eroare a apărut și tu trebuie să-l consideri. Dar dacă tu ești ok cu această eroare, executarea de programă nu o să fie stopată. Voi să treceți mai departe. Sau, în caz încă mai bun, voi puteți să scrieți și chiar un fix pentru această eroare. În cazul nostru, noi putem să facem manual scriere de b egal cu 1. Și în acest caz divizarea de 1 la 1 o să fie 1. Asta înseamnă că noi am văzut că în cazul nostru b era 0 și noi am scris ca b să fie 1. Și în acest caz noi facem divizare la 1 și care o să dea tot aceeași rezultat ca și numărătorul. Asta înseamnă că noi, prin try-catch, noi ce facem? Ca un fel de sumarizare. Noi încercăm executarea de careva cod și așteptăm că acolo poate să apară careva erori. Dacă noi primim eroare care noi am așteptat, atunci noi putem să informăm programator despre problemă, dar să continuăm programul, sau noi chiar facem careva fix de această problemă. Aveți careva întrebări aici? Nu. Tot este clar. Da? Da, tot e clar. Ok. Eu trebuie să specific că în viitor voi oricum o să aveți explicații mai adânci referitor la cum lucrează try-catch cu erori, dar voi de fiecare dată trebuie să considerați asta ca un fel de concept pesimistic. Când voi știți că o să fie careva eroare, dar voi vreți cumva să considerați această eroare. Și eu o să fac demonstrare încă o dată de browserul meu. Amu voi vedeți Git-ul. Da. Da. Da, Ok. da. Ok. Atunci am clarificat cum trebuie să lucrează. Dar docstring are o problemă. După cum noi am trecut prin tot acest cod, noi am definit cum trebuie să arate docstring, cum el arată și cum noi putem să-l specificăm. Dar
Eu n-am spus că asta este obligatoriu și asta este și problema de docstring, din cauza că cum voi vreți, așa și scrieți. Cineva din voi a lucrat cu PyCharm? Da. La PyCharm, după standard, este total diferit specificat parametri. Acolo este ca un fel de semnul de, как собачка, după asta parametru și denumere de parametru și explicare ce este acest parametru. Tipa, asta este așteptat de PyCharm, de la docstring. La VS Code este concept total diferit, mai aproximativ la ceea ce voi vedeți aici. Asta și este problema de docstring, că ca un fel de structură obligatoriu nu există. Voi scrieți cum voi vreți. Dar asta ca un fel de rugăminte din partea mea și cred că din la partea de tot Sigmoid, că structurizați cumva. Fiindcă dacă voi nu structurizați explicații ce voi ați scris în această funcție, nu poate să fie transparent ce voi ați făcut în această funcție. Dacă voi să scrieți toată această informație într-un abzaț, dar mare, asta o să fie cu mult mai problematic pentru programator comparativ cu așa un docstring structurat. Da, el e mai mare, dar el e structurat și asta e mai transparent pentru folosire în viitor. Și pentru asta noi încă am specificat și docstring care este acceptat în Google. Asta este exemplu total alternativ. Noi putem să vedem că avem aici o explicație, argumente și numai denumire de parametru și ce el face. Sau ce el este. După asta, ce o să returnează această funcție și noi specificăm ce o să fie returnat și raises, care o să descrie care eroare poate să apară la executare de această funcție. Voi deja aici puteți să vedeți că asta este un standard care se diferă de la ceea ce noi am văzut la exemple precedente. Dar mai jos putem să avem total alternativ exemplu de NumPy doc. Cineva din voi știe NumPy? Sau a lucrat cândva cu NumPy? Puțin. NumPy este ca o librărie destul de mare și este considerată ca una din cele mai mari și cele mai bune în Python. Și noi putem să vedem că în documentația oficială noi avem deja al treilea standard de cum noi trebuie să scriem docstring. Ceva fel de descriere de ce el face. După asta, vizual atractiv, noi specificăm parametri. După asta, noi specificăm denumire de parametru care noi transmitem. Și după asta, sau specificație de data type, sau specificație de some kind of wish, ce noi așteptăm de la parametru. Aici este specificat chiar array-like. Asta înseamnă că asta poate să fie și listă, și careva secvență. Nu este transparent, dar ok, cumva voi puteți să înțelegeți că acolo este careva secvență de informație. După asta, second, chiar fără careva specificație de tipul de parametru, dar cu explicație ce el este. Și deja al treilea, dar asta este interesant, fiindcă în cazul care este specificat aici, este scris că asta este parametru opțional. Asta înseamnă că noi putem să nu îl scriem și noi aici specificăm care o să fie structura, cum el o să arate. Asta o să fie în cazul prezentat aici ca un fel de, chiar nu știu, poate să fie set sau poate să fie un dict, aici nu este clar. Dacă o să fie scris key și value, atunci eu pot să spun clar că asta e dict. Dar aici este structură de dict, dar el arată mai mult ca un set. Și nu e transparent, dar ok, tot este folosit ca un standard pentru docstring, ceea ce voi vedeți aici. Și noi putem să vedem că el specifică returns, tot aceeași structură ca și parametri. Și noi specificăm tipul de date
și ce date o să fie returnate. Tot aceeași moment și cu raises și specificăm tip de eroare și de ce poate să apară sau când noi putem să vedem această eroare. Și deja noi trecem exact la concept care este similar în cazul de PyCharm, cum este arătat în PyCharm. Asta se numește ca REST docstring style. Noi specificăm ce este făcut în funcție, după asta parametru și denumire de parametru. Voi puteți să întrebați, dar ce înseamnă asta? În PyCharm asta este ca un fel de highlight pentru sugestiuni. Când el vizualizează această sugestiune la ce face această funcție, el poate să face highlight la parametru ca să fie mai atractiv, ca să fie această magie de color palette. Ca să vedeți highlight pentru acest parametru și după asta specificarea de parametru și ce el face. Nu este specificație de tipul de date. Și după asta noi încă o dată avem returns, tot ca să fie frumos arătat, și raises, tot ca să fie frumos arătat. Voi puteți să vedeți așa exemple mai multe în PyCharm. Amu, dacă vreți, puteți să dați întrebări referitor la docstring. Dacă voi aveți. Nu avem. Sau cel puțin eu nu am. Ok. Dar, încă o dată, docstring asta este ca un tool cu care voi puteți să lucrați cum voi vreți, dar sunt câteva standarde, cum este posibil de lucrat cu el. Oricum, în toate aceste exemple care sunt arătate aici, voi puteți să vedeți un moment specific care este global pentru toți. Ei sunt structurizate. Asta înseamnă că da, la ei poate să fie probleme cu informare referitor la ce înseamnă careva parametru, cu informare la careva aspecte. Dar întotdeauna ei sunt structurate și voi știți exact ce și unde voi trebuie să căutați, unde voi trebuie să căutați argumente, unde valoarea care este returnată și unde voi puteți să căutați erori și ce înseamnă aceste erori. Asta este ca un fel de un singur requirement care trebuie să treceți când voi scrieți careva docstring. Și încă un moment. Asta a fost specificat, asta n-a fost specificat, cred că, la lecția precedentă, dar imaginăm că noi avem careva funcție. Careva funcție, după exemplu, care exemplu am dat? Cu area calculation. Noi facem calculare de area pentru careva figură geometrică. Și noi putem să avem formula specifică pentru circuleță sau pentru formă rectangulară, ceva de gen. Și pentru fiecare noi putem să avem formulă specifică. Dar întotdeauna noi avem tot aceeași task ca să calculăm area. Pentru așa cazuri, noi putem să avem funcții în funcții. Cum asta lucrează? Noi specificăm o funcție. În acest caz, asta este procesează date. Și noi transmitem careva argument n. Și înăuntru noi avem două funcții. Pătrat și cub. Și noi putem să folosim aceste funcții exact înăuntru de funcția procesează date. Amu voi puteți să aveți o întrebare, dar dacă noi definim această funcție și noi definim funcții înăuntru, cum noi putem să accesăm aceste funcții? Numai înăuntru de această funcție. Aveți careva întrebări aici?
Nu. La toți e clar. Deocamdată da. Ok. Adică trebuie să aveți în vedere că noi nu putem să chemăm numai funcția dinăuntru numit pătrat fără a chema și pe două sau cum? Voi nu puteți să chemați extern. Ideea este că aceste două funcții, ei sunt ascunse în procesează date. Asta înseamnă că noi nu putem să le chemăm de la altă parte de cod, de la altă clasă, de la altă Nu, funcție. dumneavoastră nu m-ați înțeles. Eu pot să o chem numai pe una dinăuntru. Adică schimb numai funcția, de exemplu, e că pătrat. Nu, voi nu puteți. Asta și e ideea, că ea este ascunsă. Da, am înțeles. Asta și este ideea că ea este ascunsă chiar înăuntru de alte funcții și din această cauză voi puteți să chemați numai funcții externe. În cazul nostru, asta îi procesează date, dar voi nu puteți să chemați individual pătrat sau individual cub. Eu o să continu alt exemplu care am dat cu area. Când voi faceți calculare de area pentru careva figură geometrică, după cum noi am discutat, noi putem să avem o formulă pentru circuleță și o formulă pentru formă rectangulară. Și în acest caz, noi nu, hai să presupunem că noi nu vrem ca să chemăm, ca să fie posibil de chemat această formulă pentru circuleță sau formulă pentru formă rectangulară. Dar noi nu mai vrem să facem posibil chemarea de area calculation. Asta o să fie exact acest caz. Nu o să fie posibil de chemat aceste formule ascunse, dar o să fie posibil de chemat numai această funcție externă, care o să fie area calculation. Tot aceeași concept. Amu este clar sau aveți careva întrebări? Clar. Ok. Încă moment, voi puteți să ascundeți unele funcții înăuntru de alte funcții. După exemplu, în cazul care eu o să vă arăt acum, noi putem să ascundem niște generatori dinamice. Noi avem o funcție care se numește multiplicator. Multiplicator la care noi transmitem careva parametru factor. După asta, noi facem definiția de o funcție ascunsă înăuntru, care se numește înmulțește cu factor. Și care o să returnează return n, careva valoare n, multiplicat la acest factor. Și după asta noi o să returnăm rezultat de această funcție înmulțește cu factor. Și noi putem să trecem deja la folosirea de această funcție ca să înțelegeți cum asta lucrează. Noi avem variabilă dublare, la care noi dăm valoare multiplicator cu parametru 2. După asta triplare, care este egal cu multiplicator, la care noi am transmis valoarea 3. Și voi amu puteți să gândiți, dar ce asta înseamnă? Asta înseamnă că la noi dublare o să devină o funcție care o să ridică careva număr la factor 2. Deja, triplare, asta este o funcție care o să ridică valoarea de careva număr transmis la putere 3, la factor 3. Și deja, când noi o să facem chemare la dublare și la triplare, pentru tot aceeași valoare de 5, noi o să avem, în cazul de dublare, multiplicare la 2 și din această cauză răspunsul o să fie 10. Și în cazul de triplare, noi o să avem valoarea 15. Încă o dată o să trecem ca să înțelegeți complet.
Ideea este că prin acest multiplicator noi am ascuns o funcție care se numește înmulțește cu factor. Și ce asta înseamnă? Că când noi facem chemare de multiplicator, noi îl dăm acest factor. Factorul care el o să folosește pentru multiplicare de careva număr care o să fie transmis la înmulțește cu factor, care este ascuns. Și deja numai când noi am făcut această funcție multiplicator, când noi am chemat și noi am transmis acest factor, deja aici noi putem să folosim acest multiplicator prin chemare de această variabilă care o să devină ca o chemare, ca un nume pentru o altă funcție. În cazul nostru, dublare este ca o funcție inițializată prin multiplicator și care noi chemăm aici. Și el face multiplicație la factor care noi am transmis. Aici eu presupun că voi aveți întrebări. Am putea să mai facem și alte exemple Uh, de astfel de funcții? nu știu dacă e posibil chiar am de făcut. Am câteva minute. Dar eu pot chiar să fac și copii de acest. Sau eu pot să explic. Nu, eu știu cum eu pot să explic. Voi ați trecut prin obiecte. Obiecte în Python. Nu. Clase și objects? Da. Nu. Ok. Asta o să fie ca un spoiler, dar asta o să fie ca o explicație cum asta lucrează. Dar ce o să fie dacă noi, cum să vă spun mai exact, în acest caz, imaginați că noi vrem să ridicăm careva număr cu careva factor, să facem această multiplicare, dar noi nu știm preventiv care factor trebuie să fie acolo. Asta poate să fie factor 2, 3, 4, 5, noi nu știm asta. Și noi nu vrem să redefinim asta de fiecare dată. Sau să facem să facem un parametru care noi trebuie să transmitem cu număr la care noi vrem să aplicăm acest factor. Ca nu să avem două parametri, dar ca să avem un singur parametru. În acest caz, noi facem funcția ascunsă pentru generator. Cum asta lucrează? În acest caz, multiplicator, asta este ca un fel de creare de funcție. Creare de funcție ascunsă. Aici, noi facem definiție de funcție ascunsă. Funcția ascunsă este simplă. Ea face înmulțire la careva factor și ea așteaptă ca un argument valoare n, care o să fie multiplicat la factor. Dar am o întrebare la voi. Ce este returnat în această linie? Ce? Funcție? Încă o dată? Funcția. Da, exact. Noi returnăm în acest caz nu răspuns, dar o funcție. Asta și este ideea, că dublarea, asta este careva variabilă care așteaptă o valoare. Și ea primește multiplicator în care noi creăm funcție înmulțește cu factor și noi returnăm exact această funcție înmulțește cu factor. Și folosind acest înmulțește cu factor, el deja o să ridică fiecare număr transmis la putere 2. Cum noi putem să vedem în acest caz. Dar în caz de triplare, prin acest multiplicator, noi facem înmulțește cu factor deja de 3 ori, fiindcă acolo noi am specificat factor ca 3. Este mai clar sau aveți întrebări? Da, e mai clar. De ce eu pot să fac niște exemple, dar asta a fost cel mai bun exemplu la care noi am gândit pentru
ca să aplicăm generatorii. Noi putem să facem ceva similar pentru, nu știu, pentru sumare, ca să facem o adăugare constantă de careva valoare sau o negare de careva număr. Asta este ca un caz despre care noi am gândit, dar deja este puțin dificil de gândit la alt use case unde noi putem să aplicăm generator. În majoritatea de cazuri, asta se referă la procesare de numere. Amu, voi aveți careva întrebări în total despre funcții care voi vreți să clarificați? Da, am eu o întrebare. Da. De exemplu, am văzut funcții care au ca parametru și args și quarks. Da, da. Când asta trebuie să facem și dacă... Asta este caz interesant. Dacă vreți un răspuns simplu, imaginați că voi vreți să dați șansa de a trimite și așa și așa. Asta înseamnă că voi dați posibilitatea de a trimite sau careva listă de valori, careva listă nedefinită după lungime de valori, sau voi dați exact structura. Asta înseamnă că eu pot să transmit în caz, nu, după cum a fost scris aici, la descriere de obiect. Asta este caz când noi aplicăm quarks. Dar deja, dacă noi trimitem numai valori, albastru, 20 de kilograme și rotund, asta înseamnă că el aplică arcs. Nu quarks, dar arcs. Și în majoritatea de cazuri, când noi aplicăm arcs și quarks, asta înseamnă că noi dăm posibilitatea de a folosi funcție și în așa mod, și în așa mod. Aha, am înțeles. Adică când noi nu știm ca să primească un dicționar sau o listă. Da, da, exact. Dar asta este foarte rar întâlnit, numai din cauza că în majoritatea de cazuri noi lucrăm sau cu careva listă de valori sau cu careva dicționar de valori. Asta sunt cazuri unice când voi considerați și listă nedefinită de valori după lungime și dicționar nedefinit după lungime de valori și cum voi să-l structurați. Asta sunt cazuri prea unice când voi puteți întâlniți asta. Cel mai bun exemplu, dacă știți, în Python voi puteți să faceți chemarea de o funcție chiar din consol. Sau când voi faceți Python main.py și voi trimiteți careva parametri acolo. Voi ați văzut așa ceva? Nu. Nu? Dacă mai simplu, eu o să arăt asta. Eu pot să pregătesc asta pentru lecții viitoare ca un exemplu unde noi putem să folosim arcs și quarks. Voi puteți să chemați executarea de careva programă de Python chiar prin Python. Hai să presupunem că noi avem main.py. Și aici noi avem, nu știu, după exemplu, parametri 1, 2 și 3, după exemplu. Aici se aplică arcs, dar deja noi putem să facem tot aceeași chemare dar să specificăm exact key care este asignat la această valoare. Asta deja specifică că noi transmitem în programă main.py că noi avem, în primul caz, că noi avem niște valori 1, 2 și 3, dar asta sunt careva valori. Noi știm că noi numai le trimitem. Dar în caz al doilea, noi deja specificăm că asta este careva valoare A, asta este careva valoare B. Și Dar dacă etc. este un fișier, dumneavoastră spuneați că mai rar noi o să avem când o să trebuia să introducem date aleatorii nedefinite ca tip și lungime. Dacă Da. este un fișier sau un set de date. Puteți să clarificați întrebarea puțin?
Am înțeles că prin această comandă, ceea ce e scris acum pe tablă, este că noi chemăm o funcție care este la noi undeva salvată în bibliotecă, dacă mai exprim corect, undeva salvată, și Da. ea cere careva valori pentru a funcționa. Și noi aici, iată, a egal 1, b egal, noi dăm aceste valori ca să funcționeze această funcție. Dar dacă avem această funcție care noi am scris-o, să zicem, este nu știu, un cod, o formulă, un model macroeconometric care cere careva seturi de date Da. și este da, cum îi dăm aceste date? Asta deja depinde de cum program a fost scris. Am în vedere că dacă în program, chiar în main, a fost scris că voi așteptați o fișieră, exact fișieră, voi trebuie să dați path la fișieră și înăuntru de această funcție în main.py o să fie deschidere de această fișieră. Asta ca un approach. Al doilea, voi puteți să transmiteți chiar byte-uri de acest file înăuntru prin acest main.py, dar asta, cum? Asta este considerat ca moveton când voi transmiteți exact fișieră ca un argument. În majoritatea de cazuri asta este path la care vă fișier. Și ca să înțelegeți, în cazul și primul, care este aici, și al doilea, noi trebuie să avem în main.py considerat scenariul care noi folosim. În primul caz, noi numai trebuie să avem un for loop care o să iterează prin fiecare argument și o să încearcă să înțelege ce se face cu el. După exemplu, voi considerați că primul argument asta este, nu știu, numărul de utilizatori, al doilea este nume și al treilea este prenume. După exemplu. Dar ce dacă voi vreți specificat exact de la utilizator ce este nume, prenume și vârstă? Atunci voi specificați acest quarks și așteptați ca key să fie A sau alt key ca să fie B, unde voi specificați mai exact ce voi așteptați. Asta și este ideea, că oricum în programă trebuie să fie considerat scenariul ce voi transmiteți, dar args este ca transmitere de listă de valori, dar quarks este deja specificație exactă ce și ce este. Tipa A este 1, B este 2. Ca nu să avem această încercare de a înțelege ce și ce este prin for loop. Exact după cum voi ați spus. O să dau alt exemplu. Nu știu, voi ați dat un exemplu interesant. Voi în ce domeniu lucrați? În economie, da. În economie. Putem să presupunem că voi aveți o programă care... Care e exemplu să dau? Calculează, face prognoze. Da, am un exemplu bun. Avem document care are acces la lucrătorii de companie și câte zile ei o să fie eliberați de lucru, după exemplu. Și al doilea fișier care se descrie salarii medie pentru fiecare persoană. Și atunci voi transmiteți, eu presupun că ar să fie mai comod, de trimis specific prin Quarks specificații că list de lucrători egal cu, nu știu, 1 dot care este extensiunea amul la Excel? Încă o dată, scuză? XLS? XLS, da. XLS. Se pare că... Și deja salary list ca să fie specificat ca 2.xls. Ceva de gen. Asta și este ideea, că tipa Quarks sunt mai transparente și pentru programator și pentru utilizator, dar args sunt mai comode pentru utilizator, dar nu sunt comode pentru programator, fiindcă voi trebuie să știți exact unde și ce voi întâlniți. În acest caz, dacă în main.py
prima valoare care noi așteptăm. Asta este lista de lucrători, dar al doilea este salary list. Atunci, dacă voi o să le scrieți invers, programul nu o să lucrează. Din cauza că el a așteptat că primul file trebuie să fie list de lucrători, dar al doilea salary list. Dar voi ați dat invers și el nu știe cum să lucrează cu fiecare file care voi ați dat. Dar dacă... Deci Arcs, Scuză. da, scuze. Deci Arcs și Quarks este o metodă prin care noi transmitem date unei funcții sau unui program care l-am scris. Nu numai la programă, dar și prin funcții. Asta și este ideea. Arcs și Quarks sunt argumente care noi folosim și pentru program-wise call-uri program-wise call-uri și pentru chimere de funcție. Fiindcă Arcs, încă o dată, asta e ca o listă, dar Quarks asta este ca un dicționar. Și ideea este numai că Arcs este, acolo este tare important secvență. Exact secvența cum noi transmitem valori. Care valoare este prima, a doua, a treia, a patra și a cincea. Dar la Quarks deja este important key value pair. Cum noi am numit exact această valoare, aceasta. Dar asta este când noi folosim aceste argumente când vrem să facem o programă cu care o să lucreze careva alți utilizatori. Dar dacă facem ceva pentru noi, pentru calcule și vrem deodată în program să spunem de unde să ia date și să lucreze, în Python se folosește tot Arcs și Quarks sau sunt alte? Da, Arcs și Quarks. Asta și e ideea. Cum să vă dau un exemplu un exemplu destul de bun? Putem să imaginăm că noi avem o funcție mul, ca un fel de multiplicare. Și noi putem să transmitem acolo arcs. În acest caz, noi trebuie să facem for x in arcs. Trebuie să fie specificat până acolo, trebuie să fie result egal cu 1. Result multiplicat cu fiecare x care noi avem în arcs. Dar ce o să fie dacă noi știm exact că noi trimitem la această multiplicare Quarks. Dacă noi știm exact structura. În acest caz, for item value in Quarks items, aici o să fie print. Eu o să dau exemplu cu print. Print item și value. Diferența este că în primul caz noi procesăm asta prin for loop și noi avem acces numai la valori în mod secvențial, unde fiecare valoare are un index specific, o locație specifică. Dar când noi lucrăm cu Quarks, noi trebuie să specificăm și cheia care ne dă acces la careva valoare. Voi puteți să accesați valori de Quarks prin Quarks item. Asta înseamnă că Quarks sunt folosite dacă voi trebuie să știți, dacă voi ați programat funcția în așa fel că trebuie să fie transmis exact ce valoare, ce o să înseamnă. Am în vedere că voi trebuie să specificați lista, reference la file pentru employee list, asta o să fie exact această valoare. Dar pentru salary list o să fie exact această valoare.
sper că Da, mai da, clar este nu clar. sunt. Mersi frumos, da. Ok. Aceste exemple chiar au clarificat. Da, mersi. Ok. Alte întrebări? Putem să revenim la exemplu nereușite la colega. Da. Dacă eu am să găsesc metodă Am pentru... rezolvat. Eu am Ah. rezolvat. Mersi mult, Adam, Ok. care mi-a scris în chat. Ok. S-a rezolvat. Mersi mult. Ok. Care era problema? Primeam un syntax error, dar pare că am șters, nu știu cum se numește, din partea dreaptă din terminal, mi-apărea Python sau Bash Python, ceva de genul ăsta. Și am șters și mi-a mers. Ok. Nu știu cum să explic. Cel mai vesel caz care eu am avut asta a fost când cineva a folosit Russian Keyboard. Cum să spun mai corect? El a folosit limbaj rus și el a scris nu C, dar S într-un cuvânt și din această cauză acest exact simbol el a fost considerat ca chirilic, dar Python lucrează numai cu latină, cu engleză. Și el la mine arată că acolo este careva eroare, el îmi dă referință la această variabilă, dar eu nu înțeleg care este problema din cauza că codul trebuie să lucrează. Eu îl copii la alt site, tot nu lucrează. Eu îl copii la alt compilator, tot nu lucrează. Asta a fost cel mai vesel bug care am avut. Dar noi vorbeam despre funcții ascunse și funcții în funcții. Dar Da. care este motivația unui programator de a face aceste funcții? Doar pentru a structura mai bine codul și a citi că, iată, înțelegi ce face o funcție, ce are înăuntru, sau este o altă motivație? După cum voi ați spus ca primă sugestiune, asta este pentru structurizare mai transparentă. Că putem să presupunem că voi aveți lista de funcții tare mare. Putem să spunem, nu știu, 20 de funcții, din care numai 10 trebuie să fie accesibile la utilizator. Și din această cauză voi puteți să specificați aceste 10 funcții ca ascunse înăuntru de alte funcții, dacă este posibil și dacă este necesar. După cum eu am spus, presupuneți că noi avem un algoritm pentru calculare de area pentru figură geometrică. Dar voi nu vreți să dați acces la fiecare formulă de fiecare formă geometrică care există. Voi nu vreți. Voi vreți ca să fie uniform address, area calculation și tot. Baftă. Și voi dați numai area calculation și înăuntru voi specificați formula pentru fiecare formă geometrică. Și atunci când o să vină utilizator și el o să face call la această funcție sau alt programator care o să încearcă să folosească această funcție, el o să vede că el are numai această funcție și el nu are 10 funcții pentru fiecare formă geometrică. Ca să fie mai transparent. Da, mersi. Da, și încă moment este că după cum eu am scris acest caz cu generator, asta este ca caz când voi vreți să aplicați careva constantă, dar vă știți că voi puteți să aveți câteva versiuni de tot aceeași constantă, ca în caz de factor care noi am descris. Acolo noi am avut două factori, factor de 2 și factor de 3. Și noi nu vrem să specificăm asta pentru numai un singur generator, că avem 2 și 3 și 4 și 5. Dar noi putem să avem generator separat pentru fiecare factor, ca să fie mai transparent. Sau că nu să trimitem ca parametru de fiecare dată numărul de factori la care noi vrem să facem multiplicare. Ceva de gen. Da,
Da. Sper că mult mai clar. Da, exemplele au ajutat foarte mult, mersi. Ok, ok. Aveți încă careva întrebări? Asta este ca o tradiție la noi în Sigmoid. Noi de fiecare dată când nu sunt întrebări, noi facem countdown. 3, 2, 1. Presupun că nu sunt întrebări. Ok. Atunci eu presupun că asta este tot pentru azi.